Îi rog pe toți cei care se uită la clip să se întoarcă în timp cu mine pe la vremea de 6-7 ani, așa. Mă rog, când se uitau la desene animate. Mă rog, înțelegeți voi. Și aș vrea să vă spun că nu știu ce a fost scoasă. Erau chiar destul de interesant. Mă rog, dacă ar fi același desen, poate că m-aș mai uita și. Mă rog, nu mă uit la televizor și în mare parte fiindcă n-am timp. Mă rog. Da. Dar hai să ne amintim de desenele trecutului care au fost frumoase, extraordinare, bla bla bla, la care m-aș mai uita și eu la desene acum dacă ar mai fi. Scooby-Doo. Cred că toată lumea s-a uitat măcar o dată în viața lui la Scooby-Doo. Și dacă îmi ziceți în comentarii că nu, eu nu vă cred. Mă rog. Da. A fost un desen care, dacă l-ar mai da la televizor, poate m-aș uita, poate, că nu mi-a plăcut chiar așa tare. Adică parcă am văzut doar 10 episoade și mi s-a părut plictisitor după, dar m-aș mai uita. Laboratorul lui Dexter, care parcă se mai dă rareori și acum, habar n-am. Mă rog, da, dacă ar mai fi asta, eu chiar m-aș mai uita la desene. Adică m-aș uita, frate. Dacă ar face un maraton de laboratorul lui Dexter, mi-ar plăcea. Nu știu, mereu mi-a plăcut desenul ăsta. A fost desenul meu preferat când eram mic. Laboratorul lui Dexter. Mickey Mouse. Cred că acum nimeni nu poate nega că s-a uitat măcar o dată în viața lui la Mickey Mouse. A fost un desen foarte șmecher al copilăriei. Adică, nu știu, mie mi-a plăcut extrem de mult când eram copil. Bine, acum poate chiar sunt prea mare și nu m-aș mai uita la el, dar totuși mi-a plăcut extrem de mult. Ed și Eddie, care a fost cel mai ciudat desen la care m-am uitat eu când am fost mic. Dar nu știu. Mi se părea destul de interesant pentru creierul meu de atunci. Da, frate, chiar stăteam și mă uitam, nu pierdeam niciun episod, nu știu. Nu pierdeam. Pe vremea aia. Dar acum nu știu dacă m-aș mai uita, că mi s-ar părea cam stupid. Îmi pare rău pentru fani de Jerry. Și acum, marele nostru campion, Tom și Jerry. Da, Tom și Jerry știu că a văzut toată lumea. Asta nu puteți zice. Tom și Jerry, eu mă uitam cu bunica mea, o grămadă. Era un desen foarte interesant pentru mine atunci, să îi văd încercând să se atace unul pe altul, să se lovească, să se bla bla bla. Ok, și mi se părea interesant că Tom nu-l prindea niciodată pe Jerry. Și că mi-e plăcea de Jerry. Nebunie. Da, și că Jerry era așa atent să nu-l prindă Tom, deși Tom era un fraier. Mă rog. Și acum un lucru așa la care mă mai uitam eu din când în când, de-aia nu l-am pus eu să fie nu știu ce, fiindcă nu mă prea uitam. M-am uitat și eu puțin, că mi mai plăcea, fiindcă era destul de interesant. Adică nu mi se părea chiar așa de nașpa ca celălalt. Ok, mă rog. Garfield! Știți? Garfield? Da, mă rog. Cred că-l știți. Garfield nu știu dacă s-a uitat toată lumea, de asta nu sigur nici dacă... nu sigur nici dacă cel mai bun prieten al meu s-a uitat. Dar e un lucru sigur, eu m-am uitat. Și mi-a plăcut. Adică dacă ar mai fi dat, ar fi o posibilitate să mă mai uit. Se descarcă. Pe bune, ne contează. Da. Și da, cam astea au fost desenele pe care dacă s-ar mai difuza acum, eu încă m-aș uita.
Da, mă mai uit și eu uneori la un show obișnuit, că mi se pare interesant regulă show. Mi se pare foarte interesant desene. Da, și la ce mă mai uitam la Adventure Time. Da, pe asta rare ori. Fiindcă din Adventure Time, eu chiar m-am uitat foarte mult la Adventure Time. Că parcă nu știu cât 8 sezoane are. M-am uitat decât la primul sezon, da. M-am uitat la primul sezon. M-am uitat la o parte din al doilea și m-am uitat la cele mai nou difuzate acum. Că am mai văzut că s-au dat. Tom și Jerry ar merita mai mult. Ok, da, și cam pe scurt, asta a fost episodul. Ok, la revedere. Aș vrea să zic că facem următorul episod când o să strângem, nu știu, m-am gândit și aș zice ori 3 like-uri, ori 2 like-uri. Aș merge pe 2 like-uri momentan, fiindcă e prima episod. Da, mă rog, dar o să mai fac chestii din desene animate. Da, și asta a fost, la revedere.